Distribuția alimentelor de care beneficiază mai multe categorii sociale din Petroșani se reia de luni. De precizat este, însă, faptul că numărul celor care vin crește de la o lună la alta din cauza sărăciei. Ei vor primi câteva alimente de bază care ajung pe stocul Serviciului de Asistență Socială la sfârșitul acestei săptămâni. Cei care primesc alimente de la Uniunea Europeană vor putea primi aceste alimente începând cu data de 26 septembrie. Aceste alimente vor sosi în Petroșani în cursul zilei de mâine, astfel că de luni cei de la asistență socială vor putea să înceapă distribuirea acestor alimente. Este vorba de alimente pentru 665 de persoane, după cum m-au informat colegii mei de acolo, care vor fi distribuite, așa cum spuneam, începând de luni. Este vorba despre categorii de beneficiari cunoscute deja, însă listele pentru cei care se oferă aceste alimente suferă în fiecare lună modificări, în sensul că noi persoane aduc acte doveditoare că se încadrează în limitele pentru care se oferă aceste alimente. Dacă în luna august numărul beneficiarilor era de 558, din această lună peste 660 de oameni vor ajunge să trăiască cu alimentele ce vin din Uniunea Europeană pentru municipiul Petroșani.